Bună toată lumea, sunt eu. Astăzi vă voi arăta ce se întâmplă cu mine după ce fac o pagină de la temă și trebuie să fac încă vreo 3. Bun, să începem. Bun, ok, să-mi deschid cartea. Ciudat, ce-mi fi chestia. La. Mi-a luat să fac toate paginile astea 3 zile. Să-mi văd. Am ajuns la asta. Să vedem. 3. Scrie cu cifre numerele. Asta e ușoară. 2305. 2305. Ok. 3082. 1011. 3087. 3087. Bun. Acum 10.000. Uite. Se dă numărul la, precizează cifrele care indică. Indică ordinul miilor, ordinul zecilor, sutelor, ordinul unităților. După 5 minute. În sfârșit, am terminat! 5. Decesorul și succesorul fiecărui număr. Scrie, mă rog. Zero. Bun. Acum asta. Observă regula și continuă șirul cu încă 3 numere. Ți bagi joc de mine? Asta este dușmanul meu de moarte. Să-ți dai seama cum e regula. Plictisitor. Să vedem. Bine, 1, 3, 5, 7, 9. Și-ar veni 1900. Am greșit. 1. Aici trebuia. Acum îi spare un 10. Acum vine 3. 907. 909. Băi, eu am scris mai multe. 1, 2, 3, 4, 5. Mă rog. Asta e un 900. Pardon, nu vă rog să mă scuzați. Bun, ok. Gata? Acum. 9, 8, 9, 9, 0,
Acum ar veni 10.000. 4. Nu-i așa? Ok. Următorul. Nu cred că îmi zice nimic. Stai, trebuie să-mi fac temele. Doamne, când se mai termină și temele astea? Nu mai am spus. Bun, dacă n-ați priceput ce se întâmplă, puteți să dați din nou videoclipul în reluare și vă dați seama. Păi, ca să nu mai vedeți încă o dată videoul, vă dați seama că eu încep să dorm. Odată chiar am adormit când îmi făceam temele. Atunci, ne vedem mai încolo. Ciao!